Când spui Nissan GT-R, spui în primul rând pasiune. Aici înțelegi motoare turate aproape de linia roșie, miros de cauciuc și ferodou ars, zgomot asurzitor și viteză năpraznică. Aceste simțiri și senzații sunt primele care te învăluie odată cu acest nume și această mașină. R35 este esența sportivității oferite de o mașină japoneză, iar aceștia știu foarte bine să facă mașini din această categorie. Așadar, astăzi vorbim de un automobil de sport sau un Grand Tourer care este dintre cele mai dorite. Mașina a fost lansată în 2007 spre a înlocui un alt monstru de competiție, Nissanul Skyline GT-R. Și așa cum era și normal, trebuia să-l depășească la toate capitolele, iar R35 a reușit să facă asta fără să clipească. De la prima vedere, mașina te impresionează cu imaginea agresivă, colțuroasă și sportivă, specifică desenatorilor japonezi. Astfel, Hirohisa Ono, desenatorul acestui bolid, a reușit să modeleze în această mașină toată cultura lor legată de automobilele de sport. Dar numai imaginea fără o bază tehnică solidă nu ar face niciun sens. Așa au gândit și japonezii și au conceput mașina exact așa cum trebuia. Astfel, deși pare o mașină cu motorul în față, aici vă înșelați groaznic. Grupul motopropulsor nu este montat în față, ci central, adică mare parte din greutatea acestuia este mutată către spate. Astfel, mașina dispune de o cât mai potrivită distribuție a maselor și va avea un comportament mai mult neutru decât subvirator, așa cum fac majoritatea construcțiilor cu motorul montat frontal. De asemenea, la acest lucru contribuie și faptul că mașina beneficiază de tracțiune integrală. Inima mașinii, motorul, are o cilindrie de 3,8 litri și este conceput în format V6, după conceptul Duo HC, cu câte 2 arbori cu came închiulase și 4 supape per cilindru. Și ca să poată oferi putere suficientă, este alimentat printr-un sistem CVT-CS, care oferă o variație continuă a timpilor de deschidere pentru supapele de admisie ale motorului. Aprinderea se face cu bujii cu vârful de iridiu, iar motorul este îndopat cu aer printr-un sistem ce folosește 2 turbocompresoare. Astfel, la debutul acestui model, motorul genera numai puțin de 473-478 de cai putere și un cuplu amețitor de 588 de Nm. Deși valorile sunt unele impresionante, așa cum îi știm pe japonezi, nu s-au mulțumit cu atât, iar în 2010 a urcat puterea motoarelor la 523-542 de cai putere. Dar nu au fost mulțumiți nici cu atât, astfel că versiunile ce au fost fabricate după 2016 generau nici mai mult, nici mai puțin de 562 de cai putere. Valorile îți îngheață practic sângele în vene. Au echipat mai apoi mașina cu cutie de la Borg Warner de tip DCT cu 6 rapoarte și iată monstrul. Astfel echipată, mașina făcea schimbările de viteză în numai puțin de 150-200 de milisecunde. Mult mai rapid decât ar face asta cel mai bun pilot cu o cutie de viteze pur mecanică. Mașina ajungea astfel la o greutate puțin sub 1800 de kg, dar asta nu împiedica câtuși de puțin să realizeze performanțe năucitoare. Astfel, primele versiuni prindeau 100 în 3,2 secunde, iar ultimele ajungeau la 2,7 secunde. Practic, rămâneai lipit de scaun și fără de aer. Viteza de plafon se situa undeva în jurul a 320 de km pe oră, dar toate astea nu ar fi putut să existe fără o suspensie adecvată. Astfel, fața era concepută cu un sistem dublu braț, iar spatele are o suspensie multilink, componentele fiind asigurate de producători cu renume în motorsport, ca Bilstein. La fel se întâmpla și cu sistemul de frânare, unde Brembo pune la dispoziție discurile de frână ventilate și perforate, care dispun de numai puțin de 6 pistonașe pentru față și 4 pentru puntea din spate. În atare condiții, tot ce mai lipsește sunt banii să-ți poți cumpăra una și, bineînțeles, talentul de pilot. Pentru că, fără oricare din astea două, din păcate, mașina nu va rămâne decât un simplu vis.